Bun găsit! Vom încerca să instalăm programul Pattern Maker for Cross-Stitch. În urma achiziționării acestui program, l-am dezarhivat într-un folder. Aleg Pattern Maker for Cross-Stitch Pro, versiunea 4.1. Îl deschid. Clic pe Next. Acceptăm termenii de licență, clic pe Next, Next mai departe, ne asigurăm să fie bifat opțiunea Complete, clic pe Next și clic pe Install. Se pare că s-a instalat. Clic pe butonul Finish. Este posibil să ne întrebe despre extensia PAT, care de obicei este al programului PC Stitch Pattern. Nu, eu nu doresc ca patternul să fie asociat cu acea extensie. Bun, patternul s-a instalat. Nu-mi plac nici aceste beculețe, le voi debifa, close. Acesta a fost tot. Succes!